este stră sau ce mai fi el de stră al regelui Carol, nepotul regelui Mihai, și ne bucurăm tare mult să-l avem printre noi, îndeopște cum se numește aici la dumneavoastră domnul prinț. Iată-te la aici, Nicolae din România. Îi dau cuvântul. Mulțumesc, Alin. Ești în hozat. Mă bucur foarte mult să fiu aici. Ieri am avut un discurs pregătit, dar soția mea a zis că lasă asta, trebuie să fie spontan. Este mai autentic. Și este foarte potrivit așa. Pentru că așa este Via Transilvanica. Este un traseu, un drum foarte autentic. Doar cu pregătire și când am fost la marcat cu băieții, fetele la fel, când au fost pe traseu și au început să scriu ghidul, au început călătoria lor. Noi băieții, când am descărcat bonele, a fost tot o călătorie. Este primul pas. Via Transilvanica este un drum care unește și exact asta a făcut. Noi suntem aici din mai multe zone din România. Avem ambasadori din mai multe domenii. Și asta este cel mai bun exemplu pentru noi toți cum putem să construim ceva și să mergem înainte împreună. Să avem un viitor mai frumos și mai puternic. Este și bucuria mea să fac parte din acest proiect și vreau să-l felicit pe Alin pentru această inițiativă și fratele lui mai mic, Tibi, pentru eforturile lui în Consilia. Vă mulțumesc foarte mult pentru primire frumoasă. Acest fel de primire este exact ce s-a întâmplat pe tot traseu. Noi am fost primiți cu drag și din tot suflet. Eu vă mulțumesc și vă mulțumim din toată echipa. Da, mulțumesc foarte mult. Kosonom Sepen. Principele Nicolae, mulțumim și noi.